Muncitorii de la Spații Verzi au adunat în mai puțin de 2 ore peste 20 de tone de gunoi din parcurile La Izvor și Calea Orcheiului. Încă aici ai puțin și ieșea, dar încolo mi-e multă murdărie. Foarte mult, bătură și multe, mai ales de ieși de sticlă. Sticle, hârtie și le vine așa, le aruncă și cineva trebuie să strângă de urmă. Reprezentanții întreprinderii Spații Verzi susțin că situația se repetă în fiecare an. Ne confruntăm practic în fiecare sezon estival cu aceleași momente. Ar fi bine ca acești oameni să-și ia gunoiul, mai cu seamă menajer, să-l depoziteze în tomberoanele specializate de lângă blocurile locative. Unii oameni cred că aplicarea amenzilor i-ar putea responsabiliza pe cei care lasă gunoi în parcuri. De fiecare dată, cum nu aici odihnesc lumea, de fiecare dată lasă murdărie. Trebuie o amendă de vreo 5.000 de lei și atunci așa e curat. Noi intim frumos, da. Dacă se odihnesc și așa mai departe, trebuie să fie curat de urma lor. Oamenii trebuie să fie conștienți să nu arunci gunoiul. Atunci nu o să trebuiască nici sancțiuni, nu o să trebuiască nici amenzi, nu o să trebuiască nimic. Cei peste 300 de muncitori de la Spații Verzi vor face curat astăzi în toate parcurile și zonele de agrement din municipiul Chișinău.